Astăzi ne vom uita împreună la 3 filmări mai horror decât filmele horror. Băieți și fete, probabil n-ați mai văzut de foarte mult timp un videoclip atât de creepy, pentru că, după cum v-am spus și la început, astăzi o să reacționăm la 3 filmări creepy, însă sunt ceva mai speciale. Sunt 3 filmări horror mai horror decât filmele horror. Știu că am spus horror de foarte multe ori, însă trebuie să mă credeți pe cuvânt că acest videoclip e super creepy, pentru că aceste 3 filmări sunt făcute de niște persoane reale care, să spunem așa, ele au trăit filmele horror în viața reală, pentru că urmează să reacționăm la 3 povești horror care au și o filmare drept dovadă. O să urmeze aici, frate, o să auzim povestea anumitor persoane care o să fie niște povești super creepy pe care nu toată lumea o să le creadă și după o să ne dea cu dovada în față, o să ne arate filmarea și atunci situația o să devină foarte ciudată. Hai să-i dăm drumul. Prima poveste vine de la oribil. Aceasta este persoana care a trimis prima poveste. Ok, sunt curios. This happened last October, close to Halloween. Ok, deci s-a întâmplat în octombrie, aproape de Halloween. Parents and brother were making the trip from Florida to Tennessee to help my grandmother move into our house, and they wouldn't be back for a few days. Naturally, I thought it would be nice to have the house to myself for a couple days instead of traveling for hours in a car. Ok, ideea era, fraților, că, cum îi zice, persoana respectivă, nu știu dacă e băiat sau fata care a făcut povestea asta, spunea că o să stea singur acasă, pentru că familia ei se duce la bunici, dar ideea e că stă singur acasă. On the second night of enjoying the alone time in my house, a doua noapte când era singur acasă, my heart dropped when I heard almost what sounded like a hand slap against my bedroom window. Oh my god! Și că era în a doua noapte acasă și s-a panicat foarte tare când a auzit ca și cum cineva a dat cu palma pe geamul de la dormitor. Gen, s-a auzit așa un hand slap. Știi ce zic? Ia stai, mai dă o dată. I heard almost what sounded like a hand slap against my bedroom window. My house is one story in a rural area with few neighbors. After ruling out any animals or natural ways this could have happened, I decided to take a look for myself. So I moved the blinds to see if I could get a look at anyone running, hoping it was just a prank. Ok, deci ideea este că s-a gândit, băi, poate vreun animal, poate nu știu ce, și s-a dat seama că nu poate să fie așa ceva, așa că a mutat draperia și voia să vadă, spera să vadă pe cineva care fuge, niște copii care vor să facă o farsă. I was almost annoyed to see no one. Însă n-a văzut pe nimeni când a tras draperia. Și că însă ce s-a întâmplat mai departe a făcut situația să meargă de la confuză la absolut oribilă. A auzit, fraților, cum cineva încearcă să intre în casă. A auzit cum broasca e forțată de la ușă. Mamă, și-a început să latre câinele. Uitați-vă, fraților. Bro, ce, Doamne, iartă-mă, se întâmplă. Mamă, și seara, genii, vedeți că are de-astea de Halloween. Bro, băi, să latre câinele. Mamă, te panichezi și mai tare. Bă, de cineva acolo, eu nu văd. Și că se gândea că în continuare poate e un prank. Bă, s-ar putea să fi fost un prank de la niște prieteni care știau că e singur acasă. Ok, ideea e că el a filmat chestia asta. Cred că e un el, nu știu. Până acum nu știu dacă s-a confirmat, nu prea am fost atent. Adică am fost atent, dar nu mi-am dat seama dacă e fata sau băiat, că n-a zis. Dar Corey B, habar nu am, în fine. Însă persoana asta, fraților, a filmat asta nu pentru că voia aia să filmeze, însă se gândea că face un prieten de-a lui un prank și voia să-i trimită pe Snapchat. Uitați-vă, asta e primul videoclip. The video ends when I'm terrified to hear behind me that my screened-in patio back door was just forced open. Before I could even turn around, my phone drops to the floor. I send the first video to my 3 friends. Whoever this was behind my house still couldn't get inside. Bro, deci când s-a întors, fraților, ați văzut acolo, i-a picat telefonul pe jos, gen. Cineva a încercat să intre pe ușa din spate. Freaking me out, knowing they weren't afraid to try. I wait a few minutes, and 2 of my friends send snaps from their homes, claiming their innocence and asking to keep them updated. Mamă, bro, și a trimis filmările la prietenii lui și băi, au trimis snap-uri de acasă, știi? Și au zis că, bă, noi nu avem nicio treabă, doi prieteni de-a lui. Still a little freaked out,
I realized my last friend Logan had opened the snap but didn't respond. Hopa, și și-a dat seama că prietenul lui Logan, al treilea prieten, că a trimis snap-ul la 3 prieten, a deschis snap-ul, dar n-a răspuns. Which ironically would be the one person out of my group to try something like this. Și că și Logan ăsta ar fi și persoana care ar face genul ăsta de glume. Feeling more confident it was Logan, I decided to start a new video with flash on. Oh, și se gândea că e Logan, dar fac părul că nu era Logan, fraților. Bă, da, eu nu înțeleg ăștia în America cum fac farse de-astea, bro, că ăștia au arme. Bro, dacă cumva crezi că intre ceva pe la tine în casă, iar arma și îl împuști, bro, și dacă e tovarășul tău, ce a rezolvat cu prank-ul ăsta? Doamne, ferește. Ideea e că asta acum credea că e Logan și iar a luat să filmeze, dar vă zic că nu era Logan. S-a uitat în spate, în asta din spate. În curte din spate. Bă, ce faci? Te rog că nu deschide, te rog. Bă, ce face? Iese afară, bă, băi, frate, băi, mi se face prea de găină, mă simt ciudat rău de tot. Dar asta n-a sunat la poliție, merg, pentru că gândea că e tovarășul lui. Ce naiba se întâmplă? Mă sperie, fraților. Băi! Băi! Sunt sigurul care a văzut ceva acolo? After making sure the front door was locked, I walked out hoping Logan would pop out to try and scare me. I checked behind some bushes and scrap wood on the side of my house, but instead I was greeted with just darkness and quiet. Ok, deci el a ieșit aici că credea că o să vină Logan și o să-i facă "Uaa, te-am speriat!" Only after 15 seconds of walking outside, I was immediately uncomfortable with the situation I was putting myself in. My fears got the better of me. Uitați-vă acolo e cineva, fraților, cred. Nu e acolo cineva. And I decided to just go back inside. I stopped the video and returned to my living room. Logan finally responds to my snap, causing my breathing to halt when I see a picture of him in bed with his girlfriend saying, "What the fuck, bro? Call the cops." Bro, și ci că după a ieșit acolo pe afară, n-a văzut nimic, s-a dus înapoi în cameră și a primit un snap de la Logan care era în pat cu iubita lui și a zis ce naiba, frate, sună la poliție, deci nu era nici Logan. I immediately called 911. Bro, a sunat instant la poliție. To make sure no windows or doors could be unlocked. I was advised to keep all doors locked and to call back if I hear any more forceful entry noises. Ok, deci că eu zis să închidă toate ușile și dacă mai aude ceva să-i sune. It was only days later that I would rewatch the saved videos to find a creepy black figure watching me behind my tool shed while I searched behind. Uitați-vă, față, fix a zis, a uitat, deci nu a găsit poliția nimica, dar după el când s-a uitat pe videoclipuri a văzut ce v-am zis eu, că era cineva acolo. Almost looking like they were deciding to attack me or not. Uitați-vă. Vedeți, acolo era ceva care se gândea că să-l atace sau nu. Uitați-vă, acolo în față. Uite, vedeți? V-am spus. Uitați-vă, vedeți? Mamă, bro, ce că e foarte frică când se uită la asta, bă, cred și eu. Mamă, asta chiar e o filmare mai horror decât filmele horror. And what could have happened had I made eye contact with the figure watching from the corner of that shed? Ce s-ar fi întâmplat dacă aș fi făcut contact vizual cu persoana care era acolo? Povestea 2 de la Paolo. I'm a 17-year-old boy living in a small neighborhood in the Midwest of the United States. Ok, băiatul are 17 ani. The neighborhood I live in is a tight-knit community, one where everyone knows each other and is usually friendly. Și locuiește într-un cartier unde toată lumea se cunoaște cu toată lumea. My street is a small cul-de-sac with 3 houses on each side and one at the end. The cul-de-sac itself rests on a small hill. Și are o stradă de tip cul-de-sac. O stradă de tip cul-de-sac, a zis și ăsta, sunt 3, cum îi zice, 3 case pe fiecare parte și în capăt e una. Sunt 7 case în total. Și că și mai are și un lac, nu știu ce, deci bănuiesc că ne descrie împrejurimile cu un scop. Însă, ideea e că ce vrea să ne zică că nu e populat. E foarte, foarte liniște noaptea. Și că poate niște câini care latră. One night at around 2 a.m., both my mother and older brother, whom I live with, were off in their respective rooms, either sleeping or just keeping to themselves.
Ci că într-o noapte, la ora 2 dimineața, el locuiește cu fratele lui și cu maică sa, amândoi erau în camerele lor. El voia să se ducă la somn. Se uita gen stătea în pat și se uita la un clip pe YouTube. Bro, a auzit un sunet ciudat din camera lui. I wasn't alarmed when I first heard it, figuring it was my cat Spot coming to sleep at the foot. Bă, a auzit ca și cum cineva îi atinge peretele. Cum auzi chestia asta? My bed. Că dacă e pisica lui. I sat up to see what he was doing, but he was nowhere to be found. Însă s-a uitat să vadă dacă e motanul lui, dar nu era motanul lui. In fact, there was nothing in my room that was. Nu era nimic în camera lui. However, I didn't hear the noise again, so I went back to YouTube, and after a while, completely forgot that it even happened. Ci că a auzit sunetul ăsta ca și cum cineva îi atinge peretele. Dar după, s-a uitat, nu era nimica, s-a uitat iară pe YouTube, au și uitat. Și după și a mai auzit un sunet. But unfortunately for me, this noise was not a quiet thud or tapping sound. It was much more unsettling. Coming from outside, era de afară. I heard loud screeching sounds. I thought it might have been some kind of animal, but it's... Bro, a auzit ceva de-astea, de zgârieturi din partea lacului, gen de după fereastră. Și că era ca și cum un copil plânge. Maybe even screaming. Însă era foarte ciudat, ori un copil plânge, ori un copil țipe, era un sunet super ciudat. I opened my window to get a better listen to what I was hearing and took a recording to show my friend. Ia vedeți, fraților, că și-a deschis fereastra să audă sunetul. By this point, I was starting to get a bit. Și-a dat drumul la filmare. I went to my brother's room to see if he heard it too. I was hoping that maybe it was all in my head and that I was just tired. Și că era foarte, foarte speriat să dus în camera fratelui lui să-l întrebe dacă doar el aude sunetul, pentru că era obosit. No. He heard it too. Dar și el a auzit. The friend I sent the recording to agreed it was creepy and sounded like either an animal in pain or a crying kid. The more I thought about it, the creepier it became. If it was an animal in pain, why haven't I ever heard a sound even remotely similar to this in the many years I've lived in this house? Deci nu știe care e treaba cu sunetul, hai să-l auzim. Frățiu, ce-i aia, bro? Se aude... Cineva care țipă, mare chestie, bro. Băi, dacă e ceva, bro, ai luat o rază, face, deci chiar m-a dezamăgit ce povestea asta, ce mă... Mare chestie, bro. Story 3, Peter Carpenter. Bă, pe bune, face, ce a fost atât de horror la sunetul ăla? Man, pe bune. I live in an apartment in a two-family house. I'm on the lower level. Ok, deci... locuiește într-un duplex, cred. Mamă, dar un duplex destul de ciudat. The owner of the house, Rob, lives upstairs sometimes, but he has multiple houses, so he's not really here that often. Rob and I are pretty much friends by this point, so he tells me when he's going to be gone for extended periods of time. Ok, deci că persoana respectivă locuiește, am zis, într-un duplex și la etaj locuiește un băiat Rob care are mai multe case și care nu prea stă pe acolo, mai vine, mai pleacă, nu știu ce. Și ăsta a creat un fel de relație de prietenie cu Rob și de fiecare dată când ăsta pleacă mai mult timp undeva, îi spune. During the time of this story, Rob had told me he'd be gone for 2 weeks out of state. Și că și în timpul acestei povești, Rob mi-a zis că o să fie plecat 2 săptămâni din stat. Și că și mi-a zis că pot să parchez pe locul lui, nu știu ce. I spend a lot of my nights in the living room reading. My level of the house has access to the back door and the deck outside, so you can probably guess where the story is going. Ok, deci că el în general când stă aici, stă în sufragerie și citește ceva, citește o carte, citește ceva pe net și camera lui unde locuiește el are acces la curtea din spate. De ce ne-a zis asta? Și că stătea în sufragerie, și citea cartea. Silențios, liniște. Bang. There was quite literally a bang on the glass of the sliding back door. Bro, când s-a auzit ceva la ușa din spate. I obviously jumped out of my skin. S-a speriat, vă dați seama. Nobody should ever be back there knocking on it. I wondered if maybe Rob had returned early. Și se gândea că Rob a venit mai devreme. That didn't seem likely.
It was just one distinct bang, though. A fost doar un bang, n-a fost mare chestie. A fox or possum running into it by accident. Ar fi putut să fie orice, o vulpe, orice. Still, I got up to go check it out. Dar totuși s-a dus să cecuiască. Sliding blind out of the way of the door and turned on the deck light. The deck was clear, though. As I thought A dat, cum îi zice, a ieșit afară pe terasă, a aprins asta de la terasă, lumina de la terasă și nu era nimica. I live in the calmest town ever anyway. Ci că locuiești în cel mai calm oraș posibil. Break-ins are never heard of here. Ci că nimeni nu fură aici. I closed the blind on the door. Așa zic toți. Just because I do get a little uncomfortable with the idea in the back of my head that someone's outside in the dark just watching me. I think that's a pretty normal feeling. A while passed because I finished a whole I do get a little uncomfortable with never heard of here. I closed the blind on the door again, though, just because I do get a little uncomfortable with the idea in the back of my head. Ok, a închis fraților ăsta ușa din spate pentru că se simte foarte ciudat știind că cineva ar putea să fie afară și să se uite la el. Dar cred că asta e normal, da, chiar e normal. Și că după s-a reîntors să citească, a terminat un capitol din cartea lui, când s-a întâmplat din nou. It was a bunch of deliberate knocks or bangs on the glass. It had to be a person. Bro, și de data asta nu s-a mai auzit un bang, s-au auzit mai multe, ca și cum cineva bătea în geamul de la ușa din spate. On for a bit. So I turned off the lamp, and this is where I picked up my phone and started recording. Și că a oprit, cum îi zice, a oprit lampa, da, la care citea, că așa voia el, să stea să citească, nu știu ce era filmul lui, și aici a pornit filmarea. Uite, cineva bate. Se aude față cu cineva bate. Dar cine bate, bro, la ora asta? Bro, cine e? As I opened the blind and flicked on the light to the deck, the noises stopped. Bro, și când a deschis ușa și când s-a dus acolo, s-a oprit sunetul. Cum e posibil? Cum e posibil? And there wasn't a single person in sight. Și nu era nicio persoană acolo. Not even an animal. Nici măcar un animal. The deck to see if maybe someone jumped over the railing. Nope, nothing. I didn't stay outside for long. I couldn't lock that door quick enough when I went back inside. By this point, I just went to my bedroom and shut the door and laid in my bed. Ok, deci și că i s-a părut foarte, foarte ciudat, dar vă dați seama, fățu, ce avea să facă dacă nu era nicio persoană, nu era nimic acolo. A închis ușa peste tot și după s-a dus, s-a băgat în pat. Nu știa ce, Doamne iartă-mă, s-a întâmplat. Exact, cum se poate să bată cineva în ușă când deschizi ușa să dispară? What? N-ai niciun sens. I was calling it a night. I wasn't planning on leaving my room again after that. I browsed Instagram and YouTube for a while on my și că stătea pe Insta, pe YouTube. phone, then turned it off and tried to go to sleep. După și-a închis telefonul și a încercat să se ducă la culcare. Silence for the longest time. And then right at the foot era liniște și după iară s-a întâmplat. The sound of someone exhaling. Băi, da, bă, lasă-mă face. Lasă-mă face, frățioară. Asta e o poveste fake. 100% n-are cum. E o poveste fake. A auzit pe cineva cum respira. Băi, deci asta e cel mai mare coșmar al meu, frate. O să stau în pat singur și să aud pe cineva cum respiră. Bă, deci... Doamne, men, nu doresc asta, nici cel mai mare dușman al meu. I screamed and dove for the light switch. And when the light turned on, my room was empty. Și când, bro, asta cred că e urmărit de un demon. Asta cred că a avut vreo gagică de-a înșelat-o, bro, și aia a murit și acum îl bântuie. Deci că a început să țipe, vă dați seama, a deschis lumina, nu era nimeni în cameră. Asta paralizat, efectiv. Se uita peste tot, față în cameră, se uita sub pat, se uita peste tot, poate, nu știu, chiar dacă e tot imposibil să, la un moment dat să respire și după când a deschis să nu mai fie acolo, poate a ratat el ceva, dar nu era nimic. Știe ce a auzit. Și că cum la fel și nici ușa nu era în capul meu. Și că și după s-a dus în living room. Proastă decizie.
Rob told me he's never experienced anything like this. Și după i-a zis lui Rob despre chestia asta și Rob a zis că n-a mai experimentat ceva. Spune-vă, ăsta era bătuit. Bro, cine ar fi vrut să facă asta? Și că și nici nu credeam în chestii paranormale până noaptea aia. Bun, fraților, aici s-a terminat și scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai creepy filmare și cea mai creepy poveste dintre prima și a treia, pentru că a doua a fost absolut oribilă, bro. Putea să fie orice animal, man. De ce te-ai speriat la faza aia?